Iar acum Raluca Corteanu. Raluca, bun găsit! Cel mai probabil, Cristina, bun găsit, cel mai probabil ne comunică că este ultima zi cu pe sub 1000 de cazuri, pentru că urmează două săptămâni dificile, așa cum spunea ministrul Tătaru. Deocamdată însă astăzi, Cristina, avem mai multe recorduri doborute, odată al numărului de noi infectări, 994 de cazuri, dar totodată avem și cel mai mare număr de decese, 36. Până acum recordul era de 35 și a fost atins undeva în mijlocul stării de urgență, așadar foarte multe decese din mai toate categoriile de vârstă. Un alt record este ceea ce se întâmplă în capitală. În ultimele 24 de ore, 151 de noi infectări, și dacă te aștepți să avem un record și la numărul de teste, bine, aici nu. Deși avem cele mai multe infectări de până acum în ultimele 24 de ore, testele sunt undeva la 17.000, deși săptămâna trecută se făcuseră chiar 19.000 de teste. Închei, Cristina, spunându-ți că aproximativ 4.000 de pacienți ar trebui să se întoarcă în spital, pentru că acesta este numărul celor care au fost externați la cerere și a celor care au stat 10 zile în spital, iar mai apoi legea le-a dat voie să plece acasă. Ne spunea ministrul sănătății că aceștia trebuie rechemați, retestați și vor pleca doar cu acordul medicului. Vedem dacă se va întâmpla așa ceva. Până una alta, mâine la ora 13 așteptăm din nou această raportare, pentru că este menită să facă lumină. Noi tot raportăm în fiecare zi numărul de infecții la un număr de teste. Însă aceste teste nu sunt noi teste, sunt teste făcute pe bolnavi deja confirmați cu coronavirus, care periodic, odată la câteva zile, trebuie retestat să vadă dacă ies negativ sau nu.